YouTube, eu sunt Under Spike, și să vom juca Slime Rancher. Încă în Early Access, dar e pe Steam, 20 și ceva de euro. Am făcut eu câte ceva pe aici, că am vrut să văd cum e jocul. Nu l-am mai jucat niciodată. Unde e celălalt slime? Știu că mai zburat unul. A, aici. Ups, te-ai dus, nu știu. Așa, tu vină cu mine. Mă scuzați că fac unele pauze mai lungi, dar sunt cam somnoros, mă cam doare capul și s-ar mai putea să mai fac încă un video de GTA 5. Gata, așa cum asta facem o... Tu treci înapoi. High walls. Gata. Hai să vă văd că mai ieși de acolo acum. M-am blocat. Așa. Iau și astea. Să le dau la pisicuțe. Unul a zburat pe lângă, aparent. Da, uite-l aici. Wow. Unele sunt mai mofturoase pentru că nici n-au reușit să mănânce ceva. Așa sunt fericiți toți. Tu treci înapoi. Cât o fi... Bine, 22. 290. Le mai facem și la Pink Slime de-astea, High Goals. High Goals, purchase. Nu mă lasă. 350 n-am văzut, doamne. Nu știu ce am avut impresia că e 250. Hai să mai mergem să găsim de-alea. Uite aici câte sunt. Nu sunt chiar de multe, dar merită. Le va arunca pe Pink Slime-urile astea. Pe posta ocazional, depinde cum vă place și vouă. Sunt fără Alex. Din păcate trebuie să plece. Acum sper să-i placă și lui. Dacă îi place lui, va place și vouă. Ca atunci ne-am făcut cu 20 de pink plorturi. Ce mănâncă nasul. De fiecare când încep să filmez, mă mănânc nasul. Astea Pink Slime le mănâncă chiar orice. Orice. 490 e perfect. Putem să le mai fac, aș putea să le fac ceva la aceste persecuție. Nu cred că au nevoie de un Airnet sau Solar Shield. Plort Collector, asta ar fi bun. Auto Feeder, nu. Mai că le măresc ăsta, că tot am zis că am să le măresc ăsta. High Walls, gata. Hai să vă văd că mai ieșiți de acolo. Cred că le ajunge atâta în găini. Să mai fie pisicuțelor. Pis. Luați acolo și mâncați. Wow, 7, 15 și 16. Nu știu unde aș putea să găsesc acestea. Dacă știți, să puteți să-mi lăsați și mie în comentariu. V-aș fi recunoscător. Astea le-aș putea să le dau, sunt 16.
14 și încă 2. Adică eu încă 2 și am luat de fapt 3. Pardon. Gata, 16. Câte pisicuțe are nevoie? 7. Pisicuțele sunt foarte drăgălașe, nu-ți fac nimic. Ce unde te duci? Eu zic să le facem și un plot corector. Adică văd că lasă din ce în ce mai multe ploturi. Dar nu acum, pentru că nu avem destui bănuți. Mă duc să găsesc mai multe pisici sau să iau chiar de aici, din fermă de la mine. 7. Și vom mai merge să căutăm. Așa, pe aici nu văd nicio pisicuiță. Văd deja avem noroc. Sunt alți oameni, alți playeri, în care nu reușesc să facă nimic. Uite câte pisicuțe. Da, uite o pisicuță. Tugăm cu aceea. Aoleu. Mergem mai departe, mergem. Acum mănâncă urechea. Am început să mă mănânc cetate. Nu caci. Gata, ai venit la mine. Vino și tu. Vino și tu. Vino și tu. Veniți și voi două. Eu nu voi pleca de aici până când nu mi umplu tot inventarul. Aoleu. Până nu îmi voi umplu tot inventarul de pisicuțe. Parcă pe acolo am mai fost. Da, aici e o pisică mare. Aici e dragostea ei. Așteaptă să-i dau de mâncare. Aoleu, sună un pic. I-am plecat de aici că se vor transforma în tar. Și deja începe să se întunece. Voi ieși și noaptea, că din câte am înțeles noaptea sunt foarte mulți de ăștia. Uite și o găină. Hai să luăm că toți suntem aici. Uite cocoș. Rostoro. Rustro sau ceva de gen. Ar fi. Grele-i viața. Da, acum mergem și noi către casă, punem pisicuțele și punem și nu, chiar dacă am zis eu că nu, au, de greșeală. Am lovit găinușa. Gata și cu cocoșul, am făcut cacofonie. Ți-am adus câteva prietene pisicuțe. Dacă reușesc să găsesc astea, nu știu să zic, sunt niște licurici, cum ar fi niște licurici, dar sunt niște slime-uri, sunt foarte ciudate. Dacă ați auzit ce s-a spart, au fost degetele mele. Eu câteodată chiar mi le trăznesc. Dacă mi le trăznesc, se trăznesc rău, nu glumă. E ora 7. Și acum așteptăm să se facă ora 8 sau 9, ceva de genul. Ca să putem să luăm mai multe slime-uri. Să ne facem colecții. Văd că n-au început să apară. Au, e greșeală, iar am intrat în ăla. Wow. Nu veni încoace. Direct încoace vine. Aoleu. Cineva să mă ajute. Auci. Ăia chiar mușcă din mine. Și aici vor începe să se transforme în tar. Dacă reușesc să văd unul, o să vi-l arăt. Am să vi-l arăt. Așa, nu prea mai văd nimic pe aici, nu văd nimic nou. Câteva găinușe. Un cicadu. Stony chick.
A, lol. N-am vrut, vină încoace. S-a dus. Dacă picați în apa aia, nu muriți, dar vă... cum să zic eu? Vă pierdeți toate itemele, adică dacă aveți ceva care vă trebuie neapărat, o să vi-l pierdeți. Văd că pe aici nu prea au apărut slime-uri noi. Ăștia sunt cam prostonaci. Pink slime-uri. Nu prea vor vreun slime noi, așa că mă duc să mă culc, că de ce nu? Așa. Am ajuns înapoi în fermă. Eu țin shift-ul apăsat și fuge singur. Sau un Stony Hand. Unde e păiuțul? A zburat păiuțul? Sau cred că o fi ăla? Cine știe? Să mă duc să-mi mai aduc niște prieteni. Pink slime-ul ăsta. Shoot. Stai puțin. Că am greșit slotul. Shoot și gol. Yay! Am dat și un gol. Acel moment când vrei să dai un gol. Și reușești. Aduc câțiva prieteni astea. Slime-uri noi. Vino încoace, vino încoace. Wow, s-a mai spawnat 2. Ai nevoie de 17 dacă nu mă înșel. Încă una. Vino încoace. Wow, m-am băguit. Jocul e încă în Early Access. Dacă vedeți acolo sus, scrie Slime Rancher Early Access versiunea 0.3.0 C. Nu știu ce ar vrea să înseamnă C-ul acela. Dar în fine, atât timp cât putem să jucăm e de bine. De ce nu? Acea... Nu e nimic. Pink plort, pink slime. Da, și acolo ți arată. Ia să iau și eu câteva de astea, că tot sunt foarte multe. Hai să încercăm să trecem printre ăștia, să nu ne lovim. Mergi mai repede. Mergi mai repede. Acum nu vrea, nu mai vrea. Uite cât am găsit aici. Ia uite-l. Cum vine el la mine. Nu prea mai văd niciuna. Și cât aveam nevoie? Cred că 16 dacă mă înșel. 15. Hai. Mai trebuie vreo 2. Facecam voi face, dar voi face și undeva pe la 50 de abonați, să zic așa. Sau când se strâng cât foarte multe like-uri la un videoclip. Mă duc să-i duc prietenii ăstea. Gata, am intrat acolo. Luați și mâncați. E destul pentru toți. Pink plorturile să le vindem. 430. E perfect. Chiar cred ce-mi va da acolo. Hai mă, doar câteva. Încă 2 de fapt. Câteva. Uite-le. Gata, perfect. Și am făcut și ăsta. Câte mi-a dat. Holy shit, câte mi-a dat. Câte pogo fruturi mi-a dat asta. Nu mai am loc să le pun. Doamne ferește. Eu cred că asta le voi arunca la asta.
Și cele care nu sunt nemâncate. O vină încoace. Nici mă așteptam să-mi dea atâtea Pogo Fruits. Pogo Fruits-uri? Ceva de genul, nu știu. Văd că sunt unele care încă n-au mâncat, așa că le dau așa în continuu. Dar sunt chiar curios că tot costa un planter. Garden. Cop, stilo. Ce da știu ce, generator. Păi fac un garden, că de ce nu? Eu build a garden. Dar încă mai am tutorialul acela. Ups. Am făcut și eu ceva din joc ca să văd cum este. Dacă îmi place sau nu. Ca să știu dacă îl filmez sau nu. Acum cât o costa? Plot corrector costă 500. Date de aici. Să vină la pink ploturi la mine. Mamă, sunt atât de pline încât nu mai pot să colectez. Am 360. Ce am ce? Aoleu, a picat ăsta foarte rău. Asta e nenorocirea mare. Sunt curios de un experiment. Aș vrea să fac un experiment. Ups, din greșeală. Tu mănânci Pogo Fruituri? Aparent mănâncă. Mamă, 26. Superb, ce pot să zic. Oare cât mai fi să fac încă unul, dar nu cred că mai am unde să fac. Că este gardenul acela. Pisicile încearcă să se cadere acolo, dar nu reușesc. Și nu trebuia să vedeți aia, o să mă bag eu pe... Mâncați? Voi mâncați? Nu, nu mănâncă. Să le dau lor, că ele văd că mănâncă, încă le e foame. Și tu treci la mine. Tu ce faci? Cum ai ajuns aici? Să le dau la pisici să mănânce. Veniți voi încoace. Chiar dacă unii păiuți o să-și piardă cloștile. Mâncați, e destul. Wow! Cât de mult au sărit. Păi cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Underspiker, sper că v-a plăcut ferma mea. Și la câteva like-uri decid eu să fac un alt video. Bun, un like, un share, un subscribe, un share pe Facebook m-ar ajuta foarte, foarte mult. Și cam atât. Mulțumesc. Paftă.